că calcă asta, calcă, nu fute. De-al fute, chioachea, uite, nu se ia ochii de la dânsa. E fumează, babon. Ai? Dar cum, e că eu ți-o doar într-o baba să plec la ea. I-am dus și dă și o țigară din mașină să ia spumă. Lasă așa. Stai că prăbuxuiești, gata, de nu-și nici înapoi. Stai, Bă, vine și copii, bă, tu, domnule, dă-te, băi, nu mă atingi-o. Atingi-o, băi. Am de biet copii. Acum dacă nu mergi, gata, eu o zastreau. Hai, mă rog, eu așa să vei baba așa să... Apoi las pultul aici. Hei, te întotdeauna. Am văzut, dar n-am înțeles. Da. Haide, vei. Ia uite, ți-a făcut vânt la mașină, După văd? el să împingi ochiul Baba, și cu zgândem înainte asta, să o iei. Chioachii 500 de lei, jumătate de pensii de matale. Sau dacă ai tu 500 de lei. A, trebuie să ai. Nu vrei încolo, că fac mult. Lasă lângă baba acolo. Iar îi faci și vânt. Stai. Man, hai că... Păi la dânsa cum fuge pe boșnă. Wow. De ce să băi în Are. Hai, scoate. Hai, chiochi. Gata, să ducem să împing. Chiochi, hai, fă-ți vânt. Hai. Fă-ți vânt. Așa. Eu trebuie mă pune pe șoseaua. Așa. Ridic-o numai. Aș dintr-o dată. Chiochi nu face vânt, că nu merg. Uite. Mă mă iubesc la și eu. Ți-a dus că mă să-mi rămădească. Și chiochițuri. De ce ți-o văd? Lasă la babă, Chiochi, lasă la babă. Hai, aveți oamenii ăștia să nu-i calci. Stai că eu nu văd. Este. Ui, blea, n-a zăbit de părie. Mai și ăta-i mire. Am uși blea, mire. Fă-i vânt. Tu zac, nu? Neapărat ține pe loc. Baba s-o duc. Hai, chiochi. Dă-i să o E să ai signal. Stai să o parcuiesc. Hai că dă-i mult să cabluși la asta. Gata. Am un șans să pot scoate. Ei, nu. Ia. Точно. Hai, După băi, vezi. Trebuie să o leși să... Uite și ai sfânt. Слушай, слушай, дыл de bari și joc cu mașinile. Ce animal de om a ieșit. Eu joc cu mașinile. Nu e așa un Oia că iar zastreau. Tămălăule. Șolan. Băi, dă să scotem Lamborghini, noi, că nu cu Lamborghini.